astăzi... Bună ziua și astăzi o să vă prezint cum construiesc eu. O să fac un concurs de construit. Hai să vedem ce să votăm aici. Instrument... nu prea. Hai un cadou. Hai să vedem... trebuie să construim o lampă cu lavă. Vom avea nevoie de, bineînțeles, lavă. Pe urmă va trebui să luăm obsidian, Kind Obsidian, Monster Spawner. Ne mai trebuie pe urmă de aici căul, e bun și el, sau alt bloc negru. Bineînțeles că Iron Bars. Și cam atâta mă gândesc. Da, să nu uităm de bedrock pentru lanț. E o nuanță de gri foarte bună. O să agățăm acolo sus, dacă vom mai avea timp. Bun, înălțăm aici. Distrugem că nu ne trebuie. Așa. Eu aici fac o mărime de lampă. E la alegere. Deci facem așa. Facem un pătrat. Așa. Pe urmă o să-l umplem cu obsidian. Și o să trecem mai departe. Acest videoclip a fost mult de muncă și mai ales de editat, așa că vă rog să apreciați cu un like și cu un subscribe. Așa. Deci acum îl umplu. Imediat termin de umplut. Arată foarte frumos cum au făcut încăperea asta. Abia aștept să văd pe ce loc voi fi. O să jucăm 2 ture. Acum, cum am zis, o să continuăm cu una așa. Suntem contra timp. Trebuie să construim asta în 10 minute. N-am reușit să o termin. Ops, am mers cam mult. Avem timp de 10 minute, cum vedeți și în timer. Așa, imediat să fac așa. Pe urmă o să distrugem ce e pe sus. Am pus fără să vreau. O să înălțăm în colțuri după asta. Cât vreți, la alegere. Adaugăm așa detalii. Acum încep să urc. Pun așa niște detalii la întâmplare. N-am reușit să pun prea mult. Partea cea mai grea va fi că la final va trebui să umplem totul cu lava. Și am mai jucat odată așa și lava nu curge. Aia e o problemă. Așa. Cred că am pus prea mult. Vom vedea. Așa. Turnul. Da, am pus prea mult. Sparg 2. Și acum să facem înconjurul. Eu am făcut asta într-o mărime mare, deși putem să fac și într-una mai mică. Abia aștept să termin construcția. Deci, facem așa. Bun. Și cam așa. Acum punem spawnere din astea pe jos. Arată foarte bine. Dacă pe urmă punem iron bars, 2 layere de iron bars și pe urmă punem din nou spawnere.
partea cea mai grea la Iron Bars e că trebuie să nimerești fix pe fix. Pe urmă punem spawnere. Nu obsidian, spawnere. Așa, și aici iar te chinui. Și acum o să repet același lucru. Sper să nu fie nevoie să am probleme. Oleo. Se pare că nu pot să plasez decât un anumit tip. Număr de blocuri. Nu-i nimica. De o deformare cam mare. Asta înseamnă așa. Dacă vreți să construiți și voi așa ceva, puneți spawnere peste tot, la voi în lume. Ca așa nu merge. Pur și simplu, vrea limită de spawnere. De-aia e greu să pui iron baruri. Ba le pui așa, ba le pui așa. Totdeauna le pui într-un mod. Ba greșit, ba nu. Așa. Acum să continuăm. Punem așa. Punem așa, așa. Sunt un grup de lavă. Așa. Acum totul e să umplem. Asta. Sper să aibă atâta succes cât a avut și primul videoclip al meu cu Minecraft, cu un tutorial. Sper că suntem în timp. Oricum o să mă anunțe timerul dacă suntem în timp sau nu. O să ne dea o notificare când e cu mai multe minute sau nu. Punem așa. Așa. Bun. Cred că în curând va fi gata. Mai avem puțin. Partea cea mai grea o să fie cu lava. Se pare că nu mai avem mult timp. Haide. Bun. Acum să trecem la lavă. Oh, n-am observat. Să trecem la lavă. Problema e că nu curge, v-am mai zis. Așa că, până mi-am dat seama, a durat o vreme. Mi-am dat seama foarte târziu de la această construcție și mă întrebam, de ce nu curge? Apoi, când am început să înregistrez, a trebuit să zic și asta, că nu mi-am dat seama. Deci, avem o problemă cu asta. Acum trebuie să punem un bloc aici, ca să putem, așa. Hai, cât mai e până curge lava asta, mă gândeam. Și acum am observat și am început să pun așa. Nu trebuie neapărat peste tot, dar trebuie să se vadă prin iron barurile alea. Așa. V-am chinuit o grămadă să pun lava asta așa. Oleu. E foarte, foarte incomod să pui lava așa. Și mai rău decât incomod e altceva. Oh, nu. Aici am mai avut eu niște probleme cu pusul lavei. Și a trebuit să scot un pic lava asta. Oh, nu, mai avem un minut. Nu cred că pot să o pun într-un minut. Așa că trebuie să mă grăbesc. Așa. Ia să vedem. Oh, trebuie să sparg obsidianul de sus. Pun. Let's go, down to what? Haide. Haide.
Bun, continuăm. O, nu. 30 de secunde mai am. Trebuie să mă grăbesc. Foarte repede să mă grăbesc. Sper că... O, nu, 10 secunde. Gata, hai să vedem cum au făcut aici. Asta numai lampă de lavă nu e. Eu zic că nu arată a lampă de baie. Asta e a mea. Imediat trecem. Se uită aici. Păcat că n-am putut să termin. Așa. Aici. Am scris acum că n-am putut să termin. S-ar putea să nu puteți vedea tot ecranul. Dar nu sunt sigur. Așa. Oh, aici n-a făcut nimic. Nimic. Cum poți să zici că așa? Îi dau și raport. Game over. Ia să vedem ce loc sunt. O, am ceva. Acum e momentul să vedem pe ce loc sunt. Oh, sunt pe locul 1.